Bine v-am găsit, dragi prieteni! Astăzi vă invit la o delicioasă salată turcească, salata kısır. Sănătoasă, aromată și ușor de făcut. Verișoara bună a celebrei salate libaneze tabule. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți detaliate în descrierea videoului și rețeta, al cărei link îl găsiți tot la descriere. Avem aici niște bulguri, circa 150 de grame, peste el voi adăuga 2 căni de apă fierbinte, îl las să se înmoaie 10 minute. Cele 10 minute trecute am gustat și pentru că am considerat că nu e suficient de înmuiat, am mai adăugat apă și l-am mai lăsat să se înmoaie pentru o oră. În sfârșit, bobul de bulgur are consistența pe care mi-o doresc. Îl scurg bine de apă printr-o sită și îl pun într-un bol încăpător. Peste bulgurul înmuiat adaug 2 lingurițe de pastă de roșii plus încă o linguriță pastă de ardei iuți. Pe aceasta din urmă am omis-o, nu vreau să am un preparat picant, am înlocuit-o tot cu pastă de tomate. Mai am nevoie de 6-7 linguri de ulei de floarea soarelui. Încep să amestec pasta de roșii cu bulgur și torn câte puțin ulei în timp ce amestec până ce toată cantitatea se încorporează în compoziție. La final, o peliculă subțire de pastă de roșii va înfeli fiecare bob de bulgur, fără însă a fi în exces în compoziție. Mai avem nevoie de 2 legături de pătrunjel verde. În prealabil le-am spălat și lăsat să se scurgă de apa în exces. Am ales frunzele de pătrunjel de pe tijă și apoi le tai cât de mărunt pot. Ne mai trebuie și 2 fire de ceapă verde. Le-am curățat și spălat în prealabil, acum le tai felii subțiri. Pun pătrunjelul și ceapa tăiate în bulgurul amestecat cu pastă de roșii. Adaug și o jumătate de linguriță de chimion măcinat grosier. Amestec cu mișcări ușoare pentru a zdrobi cât mai puțin ingredientele în timp ce omogenizez compoziția. Ne mai trebuie niște melasă de rodie. Eu am aici o sticlă cumpărată online de la un magazin arabesc. Voi pune 2-3 linguri după gust. Am pus întâi 2 linguri, am gustat și am mai pus-o și pe a 3-a. Melasa e menită să crească aciditatea. În plus, dă o savoare aparte salatei. Dacă nu aveți melasă, o puteți înlocui cu zeamă de lămâie. Mai puteți adăuga tot acum și niște ulei de măsline dacă vreți. Mai avem nevoie de sâmburi de la o rodie. Am crăpat coaja fructului și într-un bol de apă am înlăturat cu delicatețe coaja și pielițele, rămânând în final doar cu sâmburii, pe care apoi i-am scurs printr-o sită de apă. Asezonez după gust cu sare, pun și un vârf de cuțit de piper, amestec bine, mai pun și zeamă de lămâie după gust, iar la final sâmburii de rodie. Lăsăm cel puțin jumătate de oră să se așeze gusturile, ideal ar fi chiar câteva ore peste noapte. Salata kısır e un contrast foarte interesant între acru și dulce, cu o adiere de prospețime dată de pătrunjelul și ceapa verde. Nu este doar sănătoasă, ci și foarte sățioasă. Pentru ore bune, bulgurul din compoziția ei ne va ține sătui. Mulțumesc călduros că mi-ați fost astăzi alături în bucătărie. O zi minunată vă doresc în continuare.
Bye bye!